Prieteni, astăzi vom vorbi despre aștept un articol din Crezi. Aștept învierea morților și viața veacului ceva să fie. Am fost întrebat ce sens are sau ce rost mai are moartea sau de ce a rămas moartea. De ce trebuie să murim? Ei bine, povestea este un pic mai lungă aici. Moartea nu a făcut parte din designul inițial al lui Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu l-a zidit pe om, moartea nu era parte din. Numai că decizia aceea de a încălca o interdicție, o poruncă, voia lui Dumnezeu, aduce cu sine, ne spune Scriptura, aduce cu sine în lume suferința, boala, prin păcat intră în lume suferința, boala și moartea. Noi creștinii credem în viața cea veșnică. Sfântul Ioan Gură de Aur are o cuvântare celebră rostită, citită, cuprinsă în rânduiala liturgică a nopții sărbătorii învierii Mântuitorului Hristos. Un cuvânt grozav articulat despre post și încheiat cu o afirmație, o preluare din teologia Sfântului Apostol Pavel cu privire la desființarea morții de către moartea lui Hristos. Moartea în Hristos este dovedită neputincioasă. Unde este moarte, boldul tău? Unde este iadule, puterea ta? Noi obișnuim să privim moartea, să ne poziționăm în raport cu moartea cu un oarecare tragism. Sigur, moartea de la distanță, moartea privită de la distanță, iertați-mi trivia, e privită ok, da, e o realitate, face parte din viață, moartea face parte din viață. În măsură ce se apropie de noi, de mare un prieten, o rudă, cineva apropiat, cineva drag, moartea nu ne mai este indiferentă. Ba mai mult, poate că pe măsură ce înaintăm în vârstă, gândul morții devine din ce în ce mai acut în noi. Ei, cum privim noi moartea sau de ce mai murim? Sfântul Grigorie spune că moartea este necesară după învierea lui Hristos, că moartea este necesară pentru ca noi să alegem viața. Fiind conștient de moarte, ești cumva determinat, de moartea proprie, ești determinat să faci acea alegere. Ce aleg? Aleg viața prin credința în Hristos, că viața veșnică așa vine, prin credința în Hristos, sau aleg moartea? Adică prin propriul meu timp, prin propria mea existență aici, aleg moartea sau viața. Depinde cum ne poziționăm. Moartea poate fi un eveniment tragic, dureros, un eveniment al despărțirii, dar moartea poate fi un eveniment mult așteptat. Pentru că noi credincioșii creștini credem că este doar o trecere, nu un sfârșit. Este abia un început. Este intrarea noastră în viață. Pe curând, prieteni!